Sportul are multe avantaje. De fapt, în 1 Timotei 4:8, Biblia spune că exercițiul fizic este de folos. Sportul te ajută să dezvolți deprinderi importante, cum ar fi să colaborezi și să comunici cu ceilalți. Dar sportul poate avea și dezavantaje. Depinde ce joci, cum joci și cât timp joci. Gândește-te la ce joci. În Psalmul 11:5, Biblia ne amintește că Dumnezeu îl urăște pe cel ce iubește violența. Iar unele sporturi sunt violente. Întreabă-te, e normal să mă distrez uitându-mă la persoane care se bat? Apoi gândește-te cum joci. În Filipeni 2:3, Biblia ne îndeamnă să nu faceți nimic din spirit de ceartă sau din înfămurare, ci cu umilință considerați-i pe ceilalți superiori. E adevărat, orice sport presupune competiție într-o anumită măsură. Dar dacă vrei să câștigi cu orice preț, nu vei mai simți bucuria jocului. În plus, în Proverbele 16:18, Biblia spune că mândria merge înaintea căderii. Întreabă-te, îmi place să mă joc cu persoane foarte competitive și mândre? Evident că nu. Atunci, eu de ce aș fi astfel? În final, gândește-te cât timp practici sau chiar urmărești un sport. În Filipeni 1:10, Biblia spune să vă asigurați de lucrurile mai importante. Acesta este un sfat potrivit, deoarece când pui prea mult accent pe sport, e ca și când ai pune prea multă sare în mâncare. Dacă petreci prea mult timp urmărind sau practicând anumite sporturi, alte domenii vor avea de suferit, precum familia, școala sau închinarea. Așadar, sportul n-ar trebui să fie pe primul loc în viața ta. Consideră-l mai degrabă o răsplată pentru că te-ai achitat de responsabilitățile primite. Astfel, te vei bucura cu adevărat de sport și vei evita capcanele.